Dacă tot ne-am ridicat, aș dori să citesc un singur verset din Cartea a doua împăraților, capitolul 2, versetul 1, care spune în felul următor. Când a voit Domnul să ridice pe Ilie la cer într-un vânt, Ilie pleca din Gilgal pe Elisei. Amin. Vă rog frumos să reocupați locul. Unul dintre profeții mici, numele lui este Mica, la capitolul 4, versetul 5, și-a deschis gura și-a rostit o profeție foarte frumoasă, spunând că în toate popoarele umblă fiecare numele Dumnezeului lui sau a Dumnezeului său. Noi vom umbla numele Domnului Dumnezeului nostru totdeauna și în vecii vecilor. Amin. Am venit în această seară la dumneavoastră în numele Domnului Dumnezeului nostru. Vă reamintesc și vă asigur că este singurul, singurul Dumnezeu adevărat din tot universul acesta. Nu este un alt Dumnezeu ca Dumnezeul nostru. Ieremia a strigat spunând, Dumnezeul care n-a făcut nici cerul, nici pământul, sau Dumnezeii care n-au făcut nici cerul, nici pământul, aceia nu sunt Dumnezei. Puteți să trageți o concluzie gândindu-vă la Buddha, la Brahma, la Mahomet, la Confucius. Au făcut careva dintre acești pretinși Dumnezei. Au făcut careva dintre ei cerul și pământul? Niciunul. În Psalmul 96, cu versetul 5, Psalmistul spune, Dumnezeii tuturor neamurilor sau a tuturor popoarelor sunt niște idoli. Categorii niște idoli. Dar Dumnezeul nostru e Dumnezeul care a făcut cerul și pământul. A Lui să fie slava și onoare. Imaginați-vă dumneavoastră când Iona călătorea spre Tars, spre Tarsul Iberic, pentru că așa înțeles el. Scriptura ne spune că la un moment dat Dumnezeu s-a mâniat și a stămit o mare furtună pe mare. Vântul lovea cu putere, corabia era în derivă, în naufragiu și cârmaciul a dat un ordin. Toți de pe corabie, în genunchi sau în picioare, cu fața la pământ sau indiferent cum, să cheme și să se roage fiecare către Dumnezeul lui. Priviți prin credință imaginea aceasta. Toți se rugau și strigau. Doamne, scapă de viață, sudorile morții le cuprinsese fruntea. Nimic. Și se termină rugăciunea. Se rugă toți. Vântul se amplifică și furtuna lovește cu o mai mare putere. Nu v-ați gândit niciunul dintre dumneavoastră de ce nu s-a oprit furtuna? Tot s-a oprit. Nici unul dintre ei nu chema numele adevăratului Dumnezeu. Absolut niciunul. Ori Dumnezeul nostru nu încurajează niciodată idolatria. Nu a schemat niciunul să continue furtuna să lovească. S-au panicat de-a dreptul. Și la un moment dat cărmaciul se plimbă prin corabie și dă peste Iona. Cine ești, din ce neamnești, care-i problema cu tine? Sunt evreu, Domnule. Cum? Sunt evreu. Și mă tem de Domnul Dumnezeul Cerului, care a făcut cerul, pământul, mare și uscat. Cum? Dumnezeul tău este adevăratul Dumnezeu tău. Dumnezeul meu este adevăratul Dumnezeu. A Lui să fie slavă și câteva minute ajutat de Duhul Sfânt, aș dori să așez în mintea și inima dumneavoastră câteva cuvinte pe care Domnul mi le-a pus pe inimă și anume, cum putem să ne împăcăm cu Dumnezeu? De altfel, este o întrebare care o ridică pasajul care a fost citit în această seară. Noi, ca și trimiși, împuterniciți de Dumnezeu, vă rugăm fierbinte, ca și cum Dumnezeu va ruga prin noi, împăcați-vă cu Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute. Vă rugăm să faceți tot posibilul ca să asimilați cuvântul Domnului, concentrându-vă asupra cuvântului lui Dumnezeu, nu ne deranjează deloc copilașii, chiar dacă ei mai se plimbă sau cu părinții de mână mai ies afară, nu-i nicio problemă. Noi toți ne concentrăm strict asupra cuvântului lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute. Amin. Cum putem să ne împăcăm cu Dumnezeu? Este o întrebare care o ridică pasajul nostru în această seară. Deocamdată, la ora actuală, în momentul de față, secolul 21, noi, ca și trimiși sau împuterniciți de Dumnezeu, deocamdată vă rugăm. Vă implorăm. Suntem foarte bine manierați. Oameni buni, vă rugăm funii de salvare. Împăcați-vă cu Dumnezeu, așa spune pasajul. Nu?
obstinații. Aceasta o facem noi, oamenii. Noi, ca și oameni. Dar Scriptura spune și ascultați reverberațiile cuvintelor ieșite strict din gura lui Dumnezeu. În Faptele Apostolilor, capitolul 17, versetul 30, Scriptura spune: Dumnezeu nu ține seamă de vremurile de neștiință, ci poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască și să se întoarcă la Dumnezeu. Noi negociem. Noi vă rugăm, Dumnezeu. Dumnezeu dă un ordin. El este puterea absolută care controlează universul acesta. Care este pământeanul care se poate împotrivi voii divine? El poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască și să se întoarcă la Dumnezeu. Vă îndemn să ne conformăm și să ascultăm porunca divină. Dumnezeu să ne ajute. Cum putem să ne întoarcem la Dumnezeu? Fiți foarte atenți. Vă rog să priviți prin credință imaginea doi bărbați puternici pe care dumneavoastră îi cunoașteți de pe paginile Sfintelor Scripturi, ați făcut cunoștință cu ei. Este vorba despre Ilie, profetul de foc, și Elisei, cel care tuna apă de mâinile profetului, de mâinile lui Ilie, recuperat de la Abel Mehola, de însuși profetul Ilie, după porunca pe care Domnul i-a dat-o, când sub un ienupăr în pustia Betlehemei, Ilie striga: Dumnezeule, vreau să mor. Cum foarte mult la ora actuală se panichează în fața unor evenimente inopinante care apar așa deodată, deci la medic, analize cancer, leucemie. Unii se panichează, se îngrozesc deodată: Doamne, vreau să mor, cata, vreau să mă scriu. Și Ilie striga: Dumnezeule, destul, vreau să mor. Or, Domnul îi spune: Ilie, eu am alt plan cu tine. Tu trebuie să lungi pe Hazael, ca împărat al Siriei. Trebuie să lungi pe Iehu, împărat al lui Israel. Du-te la Abel-Mehola și unge pe Elisei, proroc în locul tău. Am de lucru cu tine. Priviți pe acești doi titani ai credinței, Ilie și Elisei. Erau împreună la Gilgal, spre Scriptura, și Domnul, prin Duhul Sfânt, îi vorbise lui Ilie: a sosit momentul să te rădesc la cer. Cum? A sosit momentul să te răbesc pe tine, Ilie, la cer. La nivel de cer, cerul a hotărât ca tu să nu guși moartea, ci să fii răbit la cer. Când a voit Domnul să răbească pe Ilie la cer într-un vântej de vânt, Ilie pleca din Gilgal cu Elisei. Priviți, cei doi titani, cei doi bărbați puternici, prin amândoi Dumnezeu a făcut minuni până la învier din morți, prin amândoi. Atât prin Ilie, cât și prin Elisei. Dumnezeu i-a folosit copul, i-a folosit cu o putere extraordinară până la învier din morți. Când a venit Domnul să-l răbească pe Ilie la cer. Probabil unii dintre dumneavoastră ți-au auzit, se auzit în toate posturile mari media în România, probabil și la dumneavoastră, 21 decembrie anul curent, nu? După calendarul maiașilor, va avea loc sfârșitul unui mare eveniment apocalipsă. Unii se panichează, alții se îngrijorează. Rusia vinde pachete personale pentru Apocalipsa. Alții spun: Domnule, noi deschidem afaceri extraordinare. Uite, dacă doriți ca să vă fie iertate păcatele și să vă pregătiți pentru evenimentul acesta, accesați în schimbul unei sume de bani și vă rezolvăm problemele, vă iertăm păcatele și totul va fi ok. Stimați ascultători, este o mare înșelătorie. Niciun pământean nu știe când va veni sfârșitul lumii și când va veni Apocalipsa și când va apare pe lor Fiul lui Dumnezeu. Știe cineva? Cuvântul Domnului ne învață spunând că despre ziua aceea și ceasul acela nu știe absolut nimeni. Nici îngerii din ceruri, nici Fiul, nici cei 24 de bătrâni, nici făpturile vii, nici serafinii, nici eruvinii. Absolut nimeni nu știe. Și Dumnezeu Tatăl a păstrat-o pentru El. Și în momentul când cel îmbătrânit de zile, Domnul oștirilor, va hotărâ, îi va spune Fiului: Fiul meu, acum? Și-a rog biserică. Atât de categorie. Îmi place să cred cuvântul Domnului așa cum scrie. Nimeni nu știe. Și totul se ridică unii să dea pronosticul și să se pronunțe în felul acesta, panicând și îngrozind de atâți oameni, foarte mult se panichează, se îngroze, de-a dreptul. Când Domnul a răpit pe Ilie la cer? Este o întrebare. Când? Și versetul ne dă răspunsul, ne dă versetul acesta. Când a voit? Când
apoi Domnul să ridice pe Ilie la cer, Ilie a plecat cu Elisei din Gilgal. Biserica va fi răpită de aici când va voi Domnul. Categoric, când va voi Domnul. Nu că nu există niște semne foarte grăitoare care vorbesc despre venirea Domnului, dar eu nu vorbesc despre semnele acelea. Dar aceasta subiectul este cu totul altul. Cum putem să ne împăcăm cu Dumnezeu? Înainte ca Domnul să răpească pe Ilie la cer într-un vântej de vânt, Domnul îi descopere lui Ilie și spune, Ilie, da, Doamne, eu sunt aici. Trebuie să te duci până la Betel, trebuie să cobori până jos la Ierihon, trebuie să traversezi Iordanul, Ilie. Și numai după aceea te voi răpi la cer. Doamne Dumnezeule, dar eu nu înțeleg. Dar de ce nu mă răpești de la Gilgal? Care e problema? Ori n-ai puterea să mă răpești de la Gilgal? Nu, Ilie, am capacitatea și puterea să te răpești de la Gilgal. Dar trebuie să las o lecție pe paginile Sfintelor Scripturii pentru toți cei care vor urma și se vor pregăti ca să fie și ei răpiți. Cum? Toți cei care vor ca să fie și ei răpiți de pe pământ la cer, trebuie să parcurgă itinerarul acesta care îl parcurgi tu. Cum, Doamne? Și atunci trebuie să execut întocmai. Întocmai. Aflând secretul acesta, Ilie se adresează prietenul său Elisei și spune, Elisei, rămâi, te rog, aici la Gilgal, pe mine Domnul mă trimite până la Betel, înainte ca să fiu răpit. Rămâi, te rog, aici. La care Elisei se uită așa la Ilie, sincer, vă spun, dacă eram în locul lui Elisei și eram cu Ilie, categoric procedeam așa. S-a uitat în ochii lui Ilie și a spus, viu este Domnul și viu este sufletul tău, nu mă despart de tine. Cum? Vii cu mine. Vin cu tine, Părinte Ilie. Unde mergi? La Betel. La Betel. Nimeni să nu se înșele. Nu va avea nicio șansă să fie răpit. Absolut nimeni. Fără să meargă mai întâi pe la Betel. Betel înseamnă locul casa lui Dumnezeu. Locul unde se prezintă Dumnezeu. Betel înseamnă casa lui Dumnezeu. Din toată inima apreciez hotărârea dumneavoastră de a fi în seara aceasta într-un număr atât de frumos. Ați făcut o alegere extraordinară. Ați venit la Betel. Felicitări oamenilor! Indiferent de ce nuanță sau confesiune religioasă sunteți, vă felicit din toată inima. Ați venit la Betel. Betel înseamnă casa lui Dumnezeu. Vă amintiți dumneavoastră când Iacob se îndrepta acum spre Padan Aram, la un moment dat, obosit de călătorie, s-a oprit undeva să se odinească, a pus capul pe o piatră, nu? Și la un moment dat a avut o revelație. A văzut prin tubul o scară, care atingea cu un capăt pământul și cu cealaltă cerul, îngerii lui Dumnezeu, ce făceau? Se coborau și urcau, nu? Nu estimați nimeni. Nu. Îngerii lui Dumnezeu urcau și coborau. Unde sunt îngerii lui Dumnezeu? Unde sunt? Probabil zice foarte, că îngerii lui Dumnezeu vorbește Apocalipsa de 10.000 de ori, 10.000 și 1.000 de mii. Cine poate să-i calculeze? Toți sunt în ceruri. Nu. Îngerii Domnului sunt aici. Sunt și în ceruri. Dar Scriptura spune, îngerii Domnului tăvărăsc în jurul celor ce se tem de Domnul. Eu știu că îngerii lui Dumnezeu sunt în seara aceasta aici și în momentul de față raportează pe verticală la nivel de cer tot ce se predică, tot ce se cântă, tot ce se întâmplă. Nu-i vedem cu ochii ăștia, dar ei sunt aici. Aici este prezența lui Dumnezeu. Aici este Duhul lui Dumnezeu. Aici Domnul lucrează după voia și planul lui. Glorie Domnului! Ori el, când a văzut revelația aceasta, Iacob, și a avut vedenia aceasta, s-a trezit deodată așa macur și a strigat. Cu adevărat, Domnul este în locul acesta și o naștere. Și a dat numele cetății aceia, care până atunci se numea Luz, i-a pus numele El Betel, care însemnează casa lui Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Ce se întâmplă la Betel? La Betel, Iacob a recunoscut că Domnul stă deasupra. Iacob a zis, a văzut o scară și Domnul stătea deasupra. Domnul stătea deasupra ei și zicea, la Betel Domnul stă deasupra, la Betel Domnul vorbește și zicea. Și cele din urmă, Iacob a făcut o juruință și a zis, dacă mi-a dat pâine să mănânc și haine să mă îmbrac, și dacă mă voi întoarce cu bine înapoi în țara mea, atunci Domnul va fi Dumnezeul meu pentru toate zilele vieții mele, până la ultima bătaie în pieptul meu. Stimatul meu, prieten, care a venit în seara aceasta aici, eu te felicit. Ești la Betel. La Betel se întâmplă trei lucruri. Trebuie să recunoști suveranitatea absolută a lui Dumnezeu.
Domnul stă deasupra. Nimeni nu comandă aici, decât singurul Dumnezeu adevărat. El este Cel care are ultimul cuvânt. Glorie Domnului! El stă deasupra. La Betel, Domnul vorbește. Domnul să-ți vorbească în seara aceasta și ție, și mie, și dumneavoastră, tuturor. La Betel, Domnul vorbește. În al treilea rând, la Betel, Domnul te schimbă. Dacă vei da pâine să mănânc și haine să mă îmbrac, Domnul va fi Dumnezeul meu. I-ar fi greu de Dumnezeu în seara aceasta să se atingă prin Duhul Sfânt de mintea ta și de inima ta și să iai o decizie și să spui, Dumnezeule, de astăzi înainte, te rog, fii tu Dumnezeul meu. Iar eu voi pune mâna băgătorită în mâna ta și te voi urma oricunde mă vei trimite. A Domnului să fie slavă și la Betel, Domnul stă deasupra, Domnul vorbește, Domnul te schimbă. N-ai nicio șansă să fii răpit fără să treci pe la Betel. Să recunoști suveranitatea Lui absolută, să-ți vorbească Dumnezeu și să te schimbe complet. Și iată, a ajuns la Betel. A ajuns la Betel, Ilie se uită la Elisei și spune. Ilie, Elisei, rămâi te rog aici. Domnul mă trimite la Ierihon. Cum? Domnul mă trimite la Ierihon. Iată, Domnul vorbește prin Duhul că mă trimite la Ierihon. Rămâi, te rog, aici. Viu este Domnul și viu este sufletul tău, numai de stabil cu tine la Ierihon. Când au ajuns la Ierihon, fiii prorocele au ieșit în fața lui Elisei și au spus, știi că Domnul rătește astăzi pe stăpânul tău deasupra capului tău? La care Elisei a zis, și nu i-a descoperit Domnul ăsta. Știu și eu, dar tăceți. Probabil unii dintre dumneavoastră cititori atenți ai Sfintelor Scripturi vă gândiți. De ce fiii prorocilor l-au informat pe Elisei, transmițându-i mesajul acesta? Probabil că pentru așa scrie aici în Doi Împărați, capitolul 2, dar nu există în spatele acestei verse, nu există nicio acțiune. O, era o mare acțiune. O să revenim asupra acestui pasaj imediat. Au ajuns la Ierihon. Aceeași întrebare, Dumnezeule, de ce îl trimiți acum pe Ilie la Ierihon, dacă tot l-ai trimis de la Gilgal? De ce nu l-ai răpit de la Betel? Domnul spune. Intinerat continuu. Cum poți ca să te împași cu Dumnezeu? Trebuie să treci pe la Betel. Trebuie să cobori la Ierihon. Vă amintiți careva dintre dumneavoastră ce s-a întâmplat la Ierihon și ce simbolistică are Ierihonul? Scriptura vorbește în cartea lui Iosua, capitolul 6, căci Ierihonul a fost prima cetate pe care poporul Israel a cucerit-o după ce a trecut Iordanul. Și Domnul a spus, Iosua, nu te panica, vezi că cetatea Ierihonului este înconjurată cu un zid foarte lat și foarte înalt. Nu exista nicio armată și nu aveau arme în totale să distrugă zidul acela. Sus pe zid, spune istoria, se putea întoarce un car cu doi boi. Sus pe zid. Cine putea să lovească zidul acela, să-l distrugă și să cucerească cetatea Ierihonului? Și Domnul a vorbit lui Iosua și a spus, Iosua, vezi zidul acesta cât este de puternic? Spune poporului să înconjoare cetatea aceasta timp de 6 zile, o singură dată în fiecare zi. Iar a 7-a zi să o înconjoare de 7 ori. Preoții să ducă trâmbițele din conte de rece la gură și la un moment dat, când ne voi da eu un semnal, tot să strige. Și să strige puternic. Și preoții să sune. Și ascultă Iosua. În momentul când preoții vor suna din trâmbiță și poporul va scoate strigăte, vezidul ăsta cât este de mare. Fără intervenția vreunei mâini umane, zidul se va prăbuși deodată, nor de praf și pulbere, iar tu, Iosua, dă un ordin. Fiecare evreu, bărbat de luptă, să meargă drept înainte la Iosua. N-are voie să se abată nici la stânga, nici la dreapta. Drept înainte! Iosua, crede lucrul ăsta și fă! După ce a terminat din conjurat a 7-a zi, de 7 ori, preoții au sunat din trâmbițe, așa, poporul a scos mare strigăte, fără intervenția unei mâini, deodată, în nou, de prap, pulbe de mare, piatră peste piatră, s-a prăbușit zidul acela singur. Cine crede dumneavoastră că ce-a rămas zidul acela? Credeți dumneavoastră că s-a produs un cutremur de pământ și s-a germat? Apocalipsa vorbește că există 7 îngeri pentru intervenții speciale care stau totdeauna în fața tronului lui Dumnezeu. 7 înseamnă numărul desăvârșit cu care lucrează Dumnezeu. Unul din cei 7 a omorât 185.000 de sirieni într-o singură noapte.
sunt de o valoare și de o putere incomensurabilă, inimaginabilă. Ori îngerii lui Dumnezeu acționau și sigur s-a prăbușit. Fără intervenția pe unei mâini umane. Du-te până la Enon, Ilie. Am venit la Enon, Doamne, ce vrei să spun? Ascultă, Ilie. N-ai nicio șansă să fii răpit. Fără să treci de la Enon, care înseamnă moartea firii pământești. Fără intervenția pe unei mâini umane și învierea la o viață nouă în Hristos Domnul, după termenii bine cunoscuți de dumneavoastră, naștere din nou. Naștere din nou. Cine n-a trăit experiența nașterii din nou și strigă Maranata, Doamne, dă voie să spun, este pe nisipul mișcător. Se află de un teren foarte minat. N-ai cum să strigi Maranata dacă tu nu ești născut din nou. Născut din nou înseamnă moartea firii pământești. Firea pământească, zidurile firii pământești, cad fără ajutorul intervenției vreunei mâini umane. Cine te poate pe tine salva de păcat? Cine te poate pe tine elibera de două pachete de țigări pe zi? Cine te poate pe tine elibera de alcool? Cine poate să amprenteze mintea ta încât să nu mai găsești satisfacție urmărind tot felul de site-uri murdare noaptea când ar trebui să te odinești sau să strigi de Domnul rugăciune? Cine te poate salva pe tine omului? Apostolul Pavel, la un moment dat, în Roman, striga, Dumnezeule, sunt terminat. Vreau să fac binele, dar răul stă lipit de mine. Vreau să fac binele, dar nu pot! Ce se va întâmpla cu mine? Și Domnul îi spune lui Pavel, ascultă, Pavel. Legea Duhului de viață în Hristos, Domnul, este mai puternică decât legea păcatului și a morții. Am puterea să te eliberezi, am puterea să aduc salvare și binecuvântare în viața ta. Aleluia, glorie, Domnul! Rog pe Dumnezeu prin Duhul Sfânt să fie prezent aici. Și în mod special vreau să deschidă cerurile în seara aceasta. Și prin puterea Lui absolută să se atingă de tine, de mintea ta, de inima ta. Și Domnul să aducă eliberare în viața ta. Du-te, Ilie, la Enon, care însemnează moartea firii pământești și ridicarea la o viață nouă în Hristos Domnul. Tragedia este foarte mare. Vin unii să se boteze și se botează mare. Fără nașterea din nou, fără Enon. Se întâmplă ceva și cu ei. Știți ce? Intră în apa botezului uscat și ies în afară, afară us. Probabil că vine să zâmbim. Dacă n-ai trăit experiența nașterii din nou, poți să te botezi. Nașterea din nou înseamnă atingerea mâinii lui Dumnezeu de mintea ta, de ființa ta, de ochii tăi. Schimbare completă după voia Dumnezeului nostru. Păi de ce mă, frate, dar cum se poate produce nașterea ta din nou? Iată cum se produce nașterea din nou. Predicând în Magdala, iese Magdalena în evidență, printre primele rânduri spunându-l sau și o vreme. Și Domnul se oprește din predică. Nu predica Domnul Iisus pe așa 1, 2, 3, A, B, C, 5, 6, 7. Nu. Domnul Iisus predica prin Duhul lui Dumnezeu. Și la un moment dat se oprește din predică Magdalena. Cum? Magdalena de Cana. 7 de ani sunt în viața ta. De 7 lanțuri ești legată, Magdalena. A sosit momentul eliberării. Femeie, ești mică. Lanț după lanț sau rup. Și Magdalena a fost eliberată într-o fracțiune de secundă. Ai avut momentul întâlnirii tale reale cu Dumnezeu. Amintiți-vă de mai marile vame și lor Zacheu care la un moment dat și-a zis, vreau să-L văd pe Iisus, că am auzit multe vorbindu-se despre El. Vreau să-L văd. Era mic de statură, nu putea să-L vadă. Din pricina norocului nu putea să-L vadă. Și Scriptura ne spune, nu s-a abandonat lupta. Și a zis, uite, trece Iisus pe aici, pe aici, nimic. Mă rog într-un dud. Și în momentul când va fi în dreptul meu, vreau să-i văd impresia feței, vreau să-l văd. Și Scriptura ne spune, când a ajuns în dreptul Dudului, Zacheu era foarte atent, Iisus s-a oprit. Este singurul tablou din Scriptură unde Dumnezeu este jos și omul este sus. Singurul tablou din Scriptură. Și s-a uitat că Iisus și-a ridicat privirea și a spus, Zacheu, nu este corect tu să fii sus și eu să fiu jos. Dă-te jos. Dă-te jos, Zacheu. De grabă dă-te jos. Astăzi trebuie să... Rămân în casa ta. Nu mai voi intra. Voi rămâne pentru totdeauna. Trebuie să rămân în casa ta. Și atât cum a intrat Iisus în casa mai marele vameșilor. S-a așezat undeva și n-a spus nicio vorbă. Zacheu se plimba prin casă. Și la un moment dat Zacheu își deschide gura ce, Doamne, dacă am năpăstuit pe cineva, îi dau înapoi?
Împătrindu-mă legea lui Moise, cine a luat-o în el, a furat să-i dea de patru mii se dea. Îi voi da înapoi împătrindu-mă. La care Iisus nu-i răspunde nimic. Se mai plimbă Zacheu puțin prin casă. Ascultă-mă, jumătate din averea mea, jumătate, o dau săracilor. La care Iisus a deschis gura și a zis. Astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta. Cum credeți dumneavoastră că s-a rezolvat eliberarea lui Zacheu? Lanț după lanț, minciuni, meșcălătorie, lăcomie, imoralitate și tot ce vrei era acolo. Rezența lui Dumnezeu aduce eliberare în viața ta. O seara aceasta este prezent aici Domnul Iisus. Domnul să aducă eliberare în viața ta. Domnul te cheamă seara aceasta și spune, n-ai nicio șansă să fii răpit dacă nu treci pe la Betel, care înseamnă casa lui Dumnezeu, unde Domnul stă deasupra, unde Domnul vorbește, unde Domnul te schimbă. Ierihon, unde firea pământească moare, fără intervenția unei mâini umane, ca zidurile și te ridici la o viață nouă în Hristos Domnul. Și pentru tine, din momentul acela, pocăința nu mai este o povară. Cum spun unii, Doamne, grea e pocăința asta. Auzi, Domnule, atâta abstinență, atâta luptă. Cum pocăința este o povară? Păi cum să poate să fie o povară? Pentru mine pocăința e bucuria vieții mele. E plăcerea vieții mele. Pentru că sunt în mediu unde este Dumnezeu. Știți pentru cine este o povară pocăința? Pentru cel nenăscut din nou. Ai luat un pește, l-ai scos din mediul lui și l-ai pus în mediul lui și l-ai pus pe uscat. El se zbate. Ori noi ne simțim bine acolo unde este Dumnezeu prezent. Acolo unde coboară Duhul Sfânt. Acolo unde Domnul vorbește și schimbă. Acolo ne simțim noi bine. Eram la evanghelizare undeva în Jibou, acum vreo 2 ani și jumătate. Și la un moment dat, în timp ce predicam, am auzit o voce undeva în partea dreaptă sus, clar vorbind. Când am auzit vocea asta, m-am speriat așa de tare, încă la un moment dat n-am mai știut nimic. Vocea spune așa, Mureșan Violeta, întoarce-te în seara aceasta la Domnul. Eu am lăsat toată predica tot, îmi tremurau genunchi și am strigat, Mureșan Violeta, întoarce-te în seara aceasta la Domnul. Atât a fost vocea, atât am auzit, atât am strigat. Ne-am revenit puțin după aceea, am mai zis ceva, dar foarte puțin și am zis amin. Doamne, asta e masă, poate că ea cu toată. Când s-a încheiat evanghelizarea, văd o doamnă undeva din spate cu o căciulă de vulpe argintie pe cap, cu o blană de vulpe pe umeri și câte un inel pe fiecare deget. De ambele mâini pe deget. Vine în față. Vine pe coar. Vine în față. Vine la bol. Vine aici. Și se uită la mine, spune Domnul. Eu sunt Mureșan Violeta, de unde mă cunoști? L-a spus, Doamne, eu sunt de la Cluj, nu am să ies de la Jibou, Zalou, de aici, eu nu te cunosc. Doamne, nu se poate să nu mă cunoști, m-ai chemat pe nume și mi-ai spus, Domnule, de unde mă cunoști? Doamne, nu te cunosc. Doamne, nu i-a venit să creadă că nu, nu? S-a adresat păstorul în locul care era în stânga mea și a spus, Domnule, i-ai spus ceva Domnului ăsta despre mine? La care pastorul local a spus, Doamne, dar nici eu nu mă cunosc. Ați venit la evangheza de lume. Se întoarce la care îi spune Domnului. Domnule, ce se întâmplă? I-a spus Domnul. În seara aceasta, Marele nostru Rege, Hristos Domnul, vă cheamă pe nume. Întoarceți-vă. Am văzut cum se desprind două lacrimi care curg pe față și s-au unit unul la subărbii, lăsând urme adânci pentru că fața era niciodată pozată. Ne-am despărțit cu lacrimi, nu știu ce s-a întâmplat. N-ai nicio șansă să fii răpit fără să treci pe la Betel, care înseamnă casa lui Dumnezeu, unde sunteți acum, fără să trăiești experiența nașterii din nou, firea pământească să moară și să dăm curs unei vieți spirituale, onorându-L pe Dumnezeu cu fiecare bătaie în Dumnezeul nostru. A Lui să fie slavă. Aleluia! Glorie Domnului! Duhul Sfânt este aici. Domnul va opera în dreptul tău seara aceasta și Dumnezeu să lucreze. Ajung la Ierihon, deodată Ilie se uită așa la Ilie, rămâi Ilie aici. Mie Domnul îmi spune să mă duc mai departe. Dar nu mergi mai departe. Ascultă-mă, Domnul mi-a spus să merg la Iordan. Viu e Domnul, viu cu tine. Au ajuns pe malul Iordanului, Ilie dezbracă mantaua de piele, o face sur, lovește apele Iordanului, apele Iordanului se despică în două. Un zid de apă rămâne în stânga, celălalt curge în jos și trec amândoi Iordanul până pe țărul celălalt. Mai trebuie să vrede ceva?
Dacă Betelul înseamnă casa lui Dumnezeu, dacă Erihonul simbolizează moartea firii pământești, căderea zidurilor și nașterea din nou, oare ce simbolizează trecerea prin Iordan? Botezul nou testamental în apă. Aleluia, glorie Domnului! Cum poți să te împaci cu Dumnezeu? Trecând prin apa Iordanului, să te botezi în apă și să închei legământ cu Domnul public. S-audă și cerul, s-audă și iadul, s-audă și cei care sunt martori la acest eveniment. Unii predicatori își permit luxul de a spune că botezul nu face parte din planul de mântuire al Dumnezeu și se poate să fii mântuit și fără botez. Ascultă, Domnule, spune mie cineva tâlharul de pe cruce a fost botezat în apă. Și am spus, ascultă-mă, când tu vei muri răstignind pe o cruce, alături de Domnul nu mai trebuie să fii botezat în apă. Dar până atunci conformează-te într-un totul planului divin. De acord? Amin. Apostolul Pavel a spus, nu m-am ferit să vă fac cunoscut tot planul de mântuire al lui Dumnezeu. Absolut tot planul lui Dumnezeu. Sunt foarte mulți predicatori, numiți predicatori dulci, care predică întotdeauna de așa maniere, încât să se simtă foarte bine publicul. Simțiți-vă într-o stare confortabilă. Cineva îmi spunea, ascultă, frate, am fost în Statele Unite, la o biserică de 14.000 de membri. Și am fost curios să văd și eu cum arată o biserică de 14.000 de membri, biserica americană. Am urmărit mai multe slujbe divine. Niciodată păstorul de acolo nu predică împotriva păcatului. Never! Niciodată! Oameni buni, niciodată! Simțiți-vă bine! Harul cel mai mare este când se râde cel mai puternic. Când se spun niște glume așa de picante și toți râd, spun, Domnul, nu te-ai simțit, Domnul, în seara aceasta vă extraordinar. Domnul, de ce ești cerător? Oamenii nu ne trăznește. Stimați-ne, nu trebuie comparat sau să se facă confuzie între har și haz. Harul lui Dumnezeu este atunci când Domnul coboară. Când te simți vinovat în timp ce se predică. Când Domnul îți iartă păcatele, îți vindecă boalele și te duce acasă un om nou, aleluia, glorie Domnului. O doamnă rădăuți, când am terminat pe predica, mi-a spus, Domnul, m-a simțit atât de vinovată tot timpul predicii. Cine te-a vinovat? Și a spus, Doamnă, îmi vin și eu, uite, eu am fost o sărbătoare. Domnul, m-a simțit atât de vinovată. Domnul, ascultă-mă, s-a spus ceva soțului, sunt din loc, cu el, așa. Nu, Doamne, Domnul este cel care cunoaște și care știe tot. Au trecut prin apa botezului care simbolizează botezul în apă. Amândoi au trecut prin apa botezului. Icoana aceasta închipuitoare care vă mântuiește acum pe voi și anume botezul, nu este o curățire de întinăciunile trupești. Adică nu din apa botezului să faci o baie, să te rămâne sau să te speri. Ci ce este? Mărturia unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu. Cine mărturisește? Păi nănașa mărturisește, vine cu copilașul de 8 săptămâni și nănașa mărturisește. Așa scrie. Cel botezat mărturisește. Este mărturia unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu. A lui să fie slavă și onoare. Cei care încărați în chiar legământ cu Domnul la apa botezului, grăbiți-vă oameni buni. În curând afară Domnul. Nu vă după calendarul maiașilor. Dați-i voi să vă spun. Vine Domnul. Grăbiți-vă să încheiați un legământ cu Domnul în apa botezului. Iată-l pe Elisei. Prezent la Betel, iată-l prezent la Erihon. Iată-l prezent prin apa Iordanului. Domnule, a ajuns pe sărbul celălalt al Iordanului. Bun, perfect, totul este în regulă. Acum să tărăcească Domnul și totul este în regulă. Foarte mulți predicatori se opresc atât. Acum vreau să fiți foarte atenți. Mai există ceva. Unele confesiuni religioase nu merg mai departe. Eu am datoria să vă spun dumneavoastră adevărul. Domnul este prezent aici și Domnul mă aude și vă aude și pe dumneavoastră. Foarte mulți predicatori aici se opresc. Nu merg deloc mai departe. Domnule, am fost botezat în apă, da. Am mers pe la Betel, da. Am trăit experiența nașterii noi, dar ești mântuit, Domnule, de Betel. Gata, Domnule, ești mântuit. Ești rezolvat. Mergi spre cer, totul este în regulă. Sitora ne spune, ajungând pe țărul celălalt al Iordanului, Elisei deodată Ilie se uită la el. Și deodată profetul de foc își deschide gura și spune Elisei. Ce vrei să-ți dau înainte ca Domnul să mă răbească de la tine? Spune-mi ce vrei. Și Elisei se uită atent la el și spune. Căsuța din Iudare. Colima din Morel. Relațiile tale cu împăratul Siriei. Testamentul tău. Averea ta. Măi, omul, i-a spus sau nu i-a spus? Elisei, ce vrei să-ți fac înainte ca Domnul să mă rătească de la tine? Și fac răbări pe Elisei. S-a uitat așa atent în ochii mine și a spus stăpâne.
aș dori să vină peste mine o îngroită măsură din Duhul care este peste mine. La care profetul de foc și-a deschis gura și-a zis, semn, în greul cruce. Că dacă ne fi cerut ceva din ce v-am amintit adineori, nu era greu. Dar ce încercul e foarte greu. Ascultă-mă, Iosif. Există o singură condiție. Dacă mă vei vedea când Domnul mă va răpi de lângă tine, așa ți se va întâmpla. Dacă nu mă vei vedea, nu ți se va întâmpla. Și acum revenim la ce au spus prorocii la Elion. Știi că astăzi Domnul va răpi pe stăpânul tău deasupra casei tău. Și acum Elisei era foarte atent, se împlinea profeția, Elie va fi ridicat în sus, deasupra casei. Și Elisei trebuia de acum să stea foarte atent, ochii în sus. Greu cu ce? Dar dacă nu vei vedea, așa ți se va întâmpla. Știți dumneavoastră ce simbolizează asta? Mantaua lui Elie? Botezul cu Duhul Sfânt. Botezul cu Duhul Sfânt. Greu cu ce? Mulți s-au oprit la cei trei pași, au spus unde mai trebuie. Ce botez cu Duhul Sfânt, Domnul? Nu ești botezat cu Duhul Sfânt când ai ieșit din apa botezului, spun unii. Cum se poate așa ceva? În fapte 19, apostolul Pavel, iată pe cei care au fost botezat în apă și-a întrebat, ați primit voi Duhul Sfânt când ați crezut? O răsatură nici n-au auzit copiii despre un Duh Sfânt. Una e apa botezului și alta e botezul cu Duhul Sfânt. Stimați-mi, frați și surori. Nașterea din nou face Duhul Sfânt prin atingere și Domnul te eliberează. Dar botezul cu Duhul Sfânt este cu totul aparte o altă lucrare. Și eu vă doresc fiecare dintre noastră să trăiți experiența aceasta. N-ai șanse de răpire fără Betel, Ierihon, Iordan și fără atingerea și umplerea și botezul cu Duhul Sfânt. Este un lucru greu, dar dacă mă vei vedea. Și acum Elisei să te apuc din sol. La un moment dat, cai de foc, cară de foc, bun, vârtești cu el. L-a luat pe Elie și l-a răpit la cer. Și Elisei a rămas așa. Și la un moment dat, văzând toată scena, a strigat, părinte, părinte, carul Israel și călărimea lui. O, Elie a dat drumul la manta. Și coboară mantaua, și coboară, cade mantaua în fața lui. Elisei se apleacă, ia mantaua, o face sul. Dumnezeu lui Ilie acum să văd. Atinge apele Iordanului, se despică apele în două. Pentru că Domnul lucrează cu semne și minuni. A lui să fie slava și onoare. Aleluia, că lor e lor. Stimații mei, frați și surori, cum putem să ne întoarcem spre Domnul? Trecând pe la Betel, care însemnează casa lui Dumnezeu. Unde recunosc realitatea lui absolută, singurul Dumnezeu adevărat. Unde Domnul îți vorbește și Domnul te schimbă. Trecând pe la Ierihon, unde firea pământească moare și devii un alt nou, un alt om, omul nou în Hristos Domnul. Trecând prin apele Iordanului, întâi în legământ cu Domnul în apa botezului și trăind experiența botezului cu Duhul Sfânt. A Lui să fie slavă și onoare. Aleluia, glorie Domnului! N-ai vrea seara aceasta, tremurând așa, întrându-ți inima și mâinile și genunchii, să dai o hotărâre să te apropii de Domnul? Vă invit să ne ridicăm cu toți înaintea Domnului în momentul acesta. Haideți, frate, Alin, să cântăm spre slava Domnului dintr-o cântare. În timpul acesta, lasă-te atins de puterea Duhului Sfânt. Lasă-te cercetat de privirile celui care vechează peste tine. Va urma să facem și o rugăciune în seara aceasta. Vrem să ne rugăm pentru dumneavoastră. Vrem în seara aceasta să spunem Domnului problemele dumneavoastră. Și Domnul este Cel care ne ascultă. Dumnezeu să te cerceteze în continuare. Aleluia! Să lăudăm pe Domnul!